Era domnul Andrieș, care avea un cântec celebru în epocă. Astăzi iar, la telejurnal, astăzi iar, la telejurnal, astăzi iar, la telejurnal, am văzut cașcaval. Talpa țării murea de foame. Vă rog să circulați. Timp de 2 decenii, alimentarea Fortuna de pe Calea Victoriei a funcționat ca un fel de obiectiv turistic pentru Nicolae Ceaușescu și ca o curiozitate pentru restul bucureștenilor. Aici obișnuia dictatorul să-și invite oaspeții străini. La fiecare vizită a unui oficial de stat, rafturile erau umplute cu bunătăți, ca mai marele partidului să-i convingă pe prietenii de peste hotare că poporul este fericit și bine hrănit. Cam ca o faci groasă, da? Gheorghe Florescu, comerciant de cafea și fost șef de complex alimentar în perioada comunismului, a prins vremurile când Nicolae Ceaușescu transformase Fortuna într-un muzeu alimentar. Povestește că imaginile abundenței dispăreau odată cu dictatorul. Magazine speciale pentru propaganda comunistă. Seara adică se împline cu produse deosebit de calitate, dar alea erau de fațadă. Alimentarea Fortuna a pierit. Din ea au mai rămas pereții care adăpostesc o bancă. Fortuna rămâne însă simbolul modului în care statul a ajutat grupuri de interese cu conexiuni în lumea politică să fure o zestre imobiliară unică, spațiile fostelor alimentare. Construite de comuniști în punctele cheie ale orașelor, alimentarele au devenit ușor o țintă imobiliară râvnită după Revoluție. Povestea alimentară începe în 1912, când regele Carol I înființează sfatul negustoresc. Negustorii deschid băcănii, strămoșii viitoarelor alimentare. Grație afacerilor cu alimente, negustorii devin rapid o forță financiară. Mircea Gheorghiu, președintele Frontului Negustoresc Obor și comerciant din tată în fiu, cunoaște întreaga istorie a negustorilor români. Vorba lor era ștampilă, era suficient ca ei să spună ceva, că din momentul acela toată lumea intra în execuție. În 1947, comuniștii ajung la putere și le strică rostul. Pe unii îi cataloghează drept burghezi și îi arestează, pe alții îi folosesc pentru a deschide magazine alimentare. Din momentul acela s-a întâmplat un jaf. Acest partid comunist a venit și a luat la de-a gata spații comerciale cu toate structurile realizate. Pe lângă spațiile deja ridicate de negustori, comuniștii construiesc altele noi. Astfel, în anii 70, Bucureștiul ajunge să aibă în jur de 1500 de alimentare, grupate în rețeaua întreprinderii comerciale locale Alimentara. Societatea avea cele mai bune spații comerciale din București, pe arterele principale, în locurile cu vad. Nu existau să fie mai mult de 5-6 blocuri să nu existe o alimentară lângă ele. Ei au avut o judecată că la atâtea mii de locuitori trebuie să fie atâtea magazine alimentare. Dar nu era nevoie de magazine alimentare, pentru că nu era produse alimentare. În anii 60 și 70, alimentarea comunistă trăiește cele mai bune vremuri din istoria sa. Avea rafturile pline și marfă pentru orice buzunar, de la brânză telemea la Schweizer, de la hamsi la caviar. Dan Trifu, vicepreședintele Asociației Ecocivica, a trăit acei ani. Nu exista să nu avem 20 de sortimente de pâine în magazine. Categoriile de salam depășeau și 30 de feluri de salam. Bogăția se sfârșește în anii 80, când românii sub Ceaușescu sunt forțați să plătească datoria externă a țării. Populația face economii la sânge, iar alimentarea devine meca înfometaților, locul unde oamenii stau ritualic la rând 10 de ore cu mobilierul dedicat, scaunelul și accesoriile strict necesare. Sticlele de lapte, borcanele de iaurt și nelipsita sacoșă din nylon. Doi pui care nu cântăresc nici măcar 1 kilogram intră în istoria colectivă ca frații Petreuși. Să se dea câte unul, să ajungă la toată lumea. Aveau câteva sute de grame un pui. Zicea că sunt rândunici. Punea câte 2. Și de-aia frații Petreuși cântau cu de 2. Ei dădea. Și de-aia frații Petreuși. Adevărații frați Petreuși se întreabă și astăzi dacă nu cumva o parte din popularitatea lor de atunci se datora puiilor din Alimentara. Își dădea telefoane unii la alții, vedeți că au apărut frații Petreuși la pungă. Ca să nu se știe, știi, și atunci toată lumea era la cordă. Ținutul Rândului era o instituție extraordinar de importantă.
esențială pentru supraviețuirea oricărei familii. Odată am numărat găinile, erau 150 de găini, am numărat oamenii și eram al 150-lea. Și am trecut cu niște spaime extraordinare, ca nu cumva să ia vreunul 2 găini ca să pot să ajung și eu, că era mama bolnavă în spital. Cafegiul Gheorghe Florescu a fost martor la apariția nechezolului în anii 80. Nechezolul a apărut ca urmare în invenției unui dobitoc, prin care a zis că să înlocuiască cafea naturală cu altceva, cu secară, cu cicoare, cu orz și până la urmă chiar și cu ghinde. Tot în anii 80, zestrea imobiliară a capitalei crește în spații alimentare. La cele 1500 de sedii ale societății Alimentara se adaugă alte câteva zeci noi din rețelele Comaliment și Miorița. Revoluția lasă neatins întregul patrimoniu al alimentarelor. În 1991, guvernul Văcărăiu transformă rețelele Alimentara din fiecare sector în societăți comerciale cu capital de stat. Spațiile de la parterurile blocurilor devin ținta oamenilor de afaceri proaspăt îmbogățiți după Revoluție. Erau singurele spații comerciale existente, nu vorbim strict de alimentare. Vorbim de toate spațiile comerciale ale momentului. În primii 7 ani ai economiei de piață, cu o populație abia ieșită de sub foamea comunistă, spațiile fostelor Alimentara din București încă vând mâncare adusă de stat sau de mici întreprinzători. Apoi, speculanții imobiliari le descoperă adevăratul potențial. Interesele lor au spus clar acest lucru. Le transformăm în imobiliare. Au fost un magnet pentru cei care au știut să sesizeze oportunitățile. Tot a fost premeditat cum să pună mâna pe aceste spații și cine pe care să le ia. Nu trebuiau date la șmecheri. Unul dintre cele mai mari tunuri imobiliare din sectoarele 4 și 5 ale capitalei l-a dat libanezul Hassan Audi. El a pus mâna dintr-un foc pe 2 dintre societățile comerciale care preluaseră fostele alimentare. Hassan Audi apare în anul 2000 în peisajul afacerilor cu spații comerciale cu VAT din București. Fondul Proprietății de Stat scoate la privatizare SC Aluniș S.A., compania de stat care moștenise sediile autoservirilor și cantinelor comuniste, dar și braseriile și patiseriile din sectorul 4. Libanezul cumpără 87% din acțiunile SC Aluniș, care avea în patrimoniu la vremea aceea 11 sedii în zonele bune din Berceni și Tineretului. Suma plătită pe acțiuni este de $132.000. Presa vremii susține că, la momentul privatizării, societatea Aluniș avea în cont de 2 ori mai mulți bani, $264.000. Spațiile ajung mai departe supermarketuri sau săli de jocuri de noroc. De pildă, aici a funcționat vreme de 30 de ani autoservirea metalurgiei, renumită în cartierul Berceni. Și amintește bine și Dumitru Iatan, care locuiește acolo din copilărie. Treceai cu 5 lei și luai 2 feluri de mâncare la tavă. A venit ăștia cu jocurile, cu aparatele alea, cu păcănelele lor. Câteva sute de metri mai încolo, pe bulevardul Alexandru Bregia numărul 2, era restaurantul Berceni, un alt spațiu al fostei societăți Aluniș, cumpărată de Hassan Audi. O adevărată perlă imobiliară din patrimoniul Aluniș, intrată în proprietatea lui Hassan Audi, este fostul restaurant Casa Bucur, numit acum Hanul Berarilor. Clădirea, înregistrată pe lista monumentelor istorice din România, valora în 2000 $4,5 milioane. Ioana Mot, moștenitoarea de drept a Casei Bucur, afirmă că vila ar fi fost cumpărată de libanezi cu numai $15.000, valoarea la care a fost evaluată în momentul privatizării. Hassan Audi, mutat acum cu domiciliul în Liban, susține că a cumpărat Casa Bucur cu $600.000 și că ar fi investit în ea milioane de euro. Eu nu am furat Casa Bucur, am cumpărat Casa Bucur și a fost intabulat și am făcut investiții, în jur de 6 milioane de euro. Eu am făcut hotel de 4 stele și un restaurant. În anul 2005, Înalta Curte de Casație și Justiție i-a recunoscut Ioanei Mot dreptul de proprietate asupra Casei Bucur. După aceeași rețetă, Hassan Audi devine stăpân pe acțiunile celei mai mari părți din patrimoniul imobiliar al fostelor alimentare și băcănii din sectorul 5 al capitalei. După Revoluție, spațiile comerciale din cartiere precum Rahova sau Cotroceni au intrat în patrimoniul societății de stat Panduri S.A. Moștenirea ei era atractivă pentru pasionații de afaceri imobiliare. 255 de magazine situate pe Bulevardul Libertății, calea 13 septembrie, Izvor sau Cotroceni. Alimentare, tutungerii, autoserviri și, în unele, chiar și farmacii. În anul 2000, Fondul Proprietății de Stat scoate societatea la privatizare, iar Hassan Audi și alte câteva firme licitează. Libanezul câștigă 70% din acțiunile SC Panduri.
plătește pentru ele $1.000.000, în condițiile în care numai 2 dintre spațiile societății valorau un an mai târziu jumătate din întreaga sumă. George Vodislav, directorul FPS, care a semnat privatizarea societăților Panduri și Aluniș, explică. Cine dădea cel mai mult câștigat? Putea să dea și 800.000, putea să dea și 1.100.000. Unde se oprea ofertantul? Astăzi, magazinele cumpărate de grupul de firme al lui Hasan Audi sunt farmacii, cazinouri, supermarketuri, sedii ale partidelor politice sau clădiri abandonate. De pildă, complexul alimentar de pe calea Ferentari, vândut de către SC Panduri primăriei sectorului 5, este astăzi o ruină închisă cu gratii și cu lacăte. Un alt spațiu din același complex a ajuns sediu de campanie pentru Marian Vanghelie, primarul sectorului 5. Primăria l-a cumpărat, l-a folosit o vreme, iar acum îl ține la păstrare cu lacătul pe el. Nu, Vanghelie a fost decât o dată la inaugurare. N-a venit niciodată. Hasan Audi a ajuns cunoscut publicului ca proprietar și apoi ca inculpat pentru falimentul companiilor de stat Rodipet și CFR Mesagerie. Pentru fraudarea ultimei a fost condamnat la 10 ani de închisoare, dar decizia nu este definitivă. Firma prin care Hasan Audi a cumpărat fostele magazine alimentare, Mona Lisa Trading Company, transformată în Mona Lisa Investment SRL, este aceeași cu care în anul 2004 omul de afaceri și partenerii lui ar fi cumpărat și condus spre faliment CFR Mesagerie. Băieții deștepți cumpăraseră unele dintre cele mai bune active înainte de privatizare. Unul dintre oamenii de afaceri care au simțit potențialul fostelor alimentare din sectoarele 1 și 2 este Alexandru Bittner, cetățean român și american, prieten cu familia fostului premier Adrian Năstase. Sub guvernul Năstase, Alexandru Bittner devine proprietar pe mai multe zeci de spații alimentare. În 1999 le închiriază, iar peste un an le cumpără de la stat prin FPS sub prețul pieței, pe motiv că în anul cât a fost chiriaș ar fi investit în modernizări. Cea care i le-a vândut pe cele mai multe a fost SC Primcom SA, societatea pe acțiuni care a moștenit în anul 1991 tot patrimoniul imobiliar al fostei ICL Alimentara Sector 1. Alexandru Bittner a cumpărat magazinele fără licitație publică, doar prin simplă negociere directă și în rate. Șmecherii și jaf. Da, pentru că ele în mod obișnuit nu s-au cumpărat printr-un sistem de privatizare normal, în care să se câștige, statul să câștige. Aproape niciunul dintre aceste magazine n-au intrat într-un sistem de licitație transparentă. În acest fel, omul de afaceri Alexandru Bittner a devenit stăpân peste câțiva zeci de metri pătrați de la parterul acestui bloc unde se afla o alimentara. A plătit doar $30.000 în loc de $45.000 pentru acest spațiu, preț la care fusese evaluată de cei de la Primcom în anii 2000. La fel a procedat omul de afaceri Alexandru Bittner și cu fosta alimentara de pe bulevardul Ion Mihalache. A cumpărat-o cu $16.000 în loc de $21.000, preț la care spațiul a fost evaluat. La fel a procedat și cu spațiile ultracentrale de pe bulevardul Nicolae Bălcescu, strada Știrpei Vodă sau bulevardul Ficusului, iar acestea sunt doar câteva exemple. Aceste spații nu se justifică să fie luate de un singur om. Spațiile alea s-au dat pe tot felul de aranjamente. La scurt timp, tot prin negociere directă și fără licitație, SC Primcom îi vinde omului de afaceri și terenul de sub magazine. Ajuns proprietar cu drepturi depline, Alexandru Bittner închiriază mai departe diversilor comercianți unele dintre spațiile proaspăt dobândite, altele sunt revândute. Călin Halaicu, primarul capitalei în perioada 1992-1996, ar fi fost cel care l-ar fi sprijinit pe Alexandru Bittner în aceste afaceri, afirmă presa Vremii. Inițial, Alexandru Bittner ar fi avut o colaborare cu primăria lui Crin Halaicu, iar ulterior cei doi au ajuns parteneri într-o societate imobiliară, SC Fondul Imobiliare SA. Postul primar general al capitalei, Crin Halaicu, refuză să comenteze. Nu știu nimic. Ați fost asociați la un moment dat. Da. Întrebările despre legătura cu Alexandru Bittner îl deranjează pe Crin Halaicu. Nu vorbesc despre așa ceva. Deci a fost un interviu care avea o altă temă și văd că dintr-o dată vreți dumneavoastră să vă vorbesc. De persoane am fost eu asociat cu Bittner. N-am fost, doamnă, n-am avut asociere cu el în nimic. Am fost numai prieteni și ne cunoaștem de foarte mulți ani. Alexandru Bittner, la rândul lui, nu neagă prietenia cu familia fostului premier Adrian Năstase. Din anii liceului, pe vremea când eram prietenul surorilor. Dacă aveți un prieten din anii liceului, din cei mai frumoși ani, îl negați?
În perioada guvernării lui Adrian Năstase, toate afacerile lui Alexandru Bidner înfloresc. După ce cumpără spații alimentare din capitală, afaceristul primește în concesiune de la stat sute de hectare din delta Dunării. Cumpără nenumărate proprietăți, iar în anul 2005 ajunge în topul celor mai bogați 100 de români, o avere estimată la peste 20 de milioane de dolari. În 2012, Alexandru Bidner își vinde proprietățile și emigrează în Mexic, spun vecinii de pe strada Grigore Cobălcescu. În casă nu stea la Ica. El era în clica, nu găstase cu probleme. El a plecat, i s-a spus că urmează, că i-a băgat până în gât cu tot felul de chestii. Și a transferat contul și a lichidat ce avea pe aici. Tot după rețeta cu care Alexandru Bidner și-a însușit majoritatea fostelor alimentare din sectorul 1, exact în aceeași perioadă, alți doi oameni de afaceri români și-ar fi împărțit patrimoniul imobiliar al fostelor alimentare din sectorul 6, tot cu sprijinul FPS. Radu Dimofte și Puiu Popoviciu sunt prieteni și vechi parteneri de afaceri și ambii sunt considerați unii dintre cei mai bogați români specializați în afaceri imobiliare. Despre mama lui Puiu Popoviciu se spune că a fost croitoreasa Elenei Ceaușescu, iar soția sa este fiica lui Ion Dincă, prim secretar al Comitetului Municipal București al PCR. Era atât de temut încât îi se spunea Dincă te leagă. Când îi se punea lui pata pe un om, îl băga în pușcărie, fără nicio problemă. Să fii ginele lui Ion Teleagă, este clar că ai niște informații și te poți implica. Imediat după Revoluție, Puiu Popoviciu pleacă la New Jersey în căutarea visului american. Se întoarce și în 1994 aduce în țară francizele Pizza Hut și KFC. Le-ar controla prin intermediul mamei sale, Ligia Popoviciu, acționar, și încă 4 offshore-uri cu sediul în Cipru. Unul dintre ele este Tatica Investments și apare în foarte multe dintre afacerile familiei Popoviciu. La scurt timp, Puiu Popoviciu și partenerul său de afaceri, Radu Dimofte, ar fi pus ochii pe cele circa 200 de spații ale fostei ICL Alimentara 6, preluate în 1991 de societatea comercială Practic SA. Spațiile însumau cu totul 33.400 de metri pătrați, situați pe străzile principale din cartierele Drumul Taberei, Crângaș și Rahova. În 2000, Fondul Proprietății de Stat, acționar majoritar al societății Practic, renunță la micii comercianți ca să vândă spațiile fostelor alimentare lui Zerlin Dimofte, tatăl afaceristului Radu Dimofte, precum și firmei International Business and Trading Corporation, un offshore cu sediul în insulele Turks și Caicos din Marea Caraibelor. Offshore-ul era reprezentat legal de Mihai Bejenaru, considerat a fi unul dintre interpușii lui Puiu Popoviciu. Mihai Bejenaru și Puiu Popoviciu sunt amândoi judecați pentru felul în care a ajuns să se dezvolte imobiliar zona comercială Băneasa, un teren de 224 de hectare aflat în proprietatea publică a statului. Nu poți să cuantifici profitul pe care îl trimit acolo. Statul român nu impozitează acele profituri. Magazinele Comaliment, cunoscute în comunism drept Casa de Comenzi și Miorița, ambele situate în zone de lux din București, ajung în 2001 la Puiu Popoviciu și Radu Dimofte. Cu aceste noi imobile, cele două familii devin lidere pe piața spațiilor comerciale din București. Ajung să dețină cu totul 50.000 de metri pătrați din fostele alimentare de stat, adică 224 de spații, pe care le închiriază în mare parte către bănci și farmacii. Doamne, omul ăsta a luat tot ce a putut să ia. Vă dați seama să ai o asemenea rețea, în primul rând rețea imobiliară. Poți să faci un spațiu care ăla, poți să îl transformi oricând în altceva. În 2004, APAPS scoate la privatizare acțiunile societății Practic, golită de active. Le vinde pe nimic. Cu 40.000 de euro, prețul unui apartament obișnuit din centrul Bucureștiului îi le oferă aceluiași Mihai Bejenaru, care apare în toate firmele despre care se spune că sunt controlate de Puiu Popoviciu. Chiriile încasate din spațiile fostelor alimentare ajută familia Popoviciu să-și deschidă afacere după afacere, multe cu statul. Firmele despre care se spune că sunt controlate de Puiu Popoviciu ajung să dețină fostul hotel Dorobanți, astăzi Howard Johnson, și fostul hotel Park, astăzi Ramada. În niciuna dintre firme nu apare numele lui Puiu Popoviciu. Potrivit datelor de la Registrul Comerțului, cele mai multe au ca acționar sau asociat pe mama sa, octogenară, pe Mihai Bejenaru și același offshore cipriot, Tatica Investments. Firmele în spatele cărora s-ar afla Puiu Popoviciu și-ar fi subînchiriat o parte din propriile spații, chiar francizelor aduse de el în România. Este vorba de tot ce înseamnă Pizza Hut
și vedeți bine că unele funcționează în fostele alimentare sau cea care funcționează chiar în Howard Johnson, hotelul domnului Popoviciu. Este un întreg lanț aici care aduce niște venituri enorme. În 2012, DNA îi trimite în judecată în dosarul Băneasa pe Puiu Popoviciu și pe Mihai Bejenaru, considerat interpusul său. Cei doi sunt acuzați că ar fi cumpărat 224 de hectare din ferma de stat Băneasa, cu $1 pe metru pătrat, adică de 150 de ori mai puțin decât prețul pieței. Pe terenurile luate de la Institutul de Agronomie, unde studenții au făcut cercetare zeci de ani, omul de afaceri a dezvoltat cel mai mare proiect imobiliar din țară, un cartier rezidențial de lux, clădiri de birouri și un mall uriaș, inaugurate în 2008. Doi dintre acționarii firmei Băneasa Investments S.A., incriminată de procurori în dosar, sunt fosta rețea alimentară de stat Comaliment și offshore-ul International and Trading Corporation, regăsit ca acționar și în societatea Practic, fosta întreprindere alimentară din sectorul 6. Procurorii îi acuză pe Puiu Popoviciu și pe Mihai Bejenaru de complicitate la abuz în serviciu și dare de mită, iar procesul se judecă și astăzi. Vis-a-vis de proiectul Băneasa, foarte mulți specialiști au apreciat că este absolut legal. Toate apărările vor fi făcute în fața instanței de judecată. Contactat de reporterii Digi24, Puiu Popoviciu susține că nu este implicat în niciun fel în preluarea spațiilor fostelor alimentare. Personal n-am preluat nimic. Vă căutați de vorbă cu mine. Nu vă interesează alimentare care nu există. Nu mă pricep și nu sunt interlocutorul potrivit pentru dumneavoastră. Eu muncesc, am alte prăcări, nu sunt genul să dau interviuri. Vecinii mamei sale, Ligia, spun că familia Popoviciu și-a făcut afacerile cinstit, grație unui cheag financiar strâns de tatăl lui Puiu Popoviciu pe vremea lui Ceaușescu. Tatăl lui a muncit în Zair un an de zile, n-a furat bani de la nimeni, atunci au venit cu niște bănuți și cu asta și-au pornit afacerea. Nici Radu Dimofte, ajuns acționarul majoritar al societății Practic, nu dorește să vorbească despre afacerile cu spațiile Alimentara. Nu vă primesc. Păi nici n-ați întrebat. Nu știu, păi la prima oră mi s-a spus. În general, nu vrea să mă primesc. A explicat de ce? Nu vor nici să coboare? Nu se coboare. Pentru unele generații, Alimentara a fost templul flămânzirii naționale. Pentru altele, nu înseamnă nimic. Nici poveștile părinților, oricât de inspirate ar fi, nu le pot oferi imaginea magazinului cu de toate, plin cu nimic. Dar mai există o categorie, a celor câțiva pentru care Alimentara a fost o afacere de milioane. A fost unul dintre cele mai mari tunuri post-decembriste.